Băi, aveți grijă să-mi dați nisipul în ochi, da? Da. O ia! Prindem scăsare în sus. Mhm. Vrei să faci poză? Nu, îl filmez. Hai mă! Da. Hai să faci... Mai faci un caca. Nu, vezi, stați că mănâncă oase, nu știu mănâncă. Bă, dar eu am o picioară. Stai, nu. O, aici, lasă. Lasă. Băi, uite-i. Băi, dar ți-l ia. Iete, mă, ce sare, mă. Aha, nici eu picioară. Apa, băi! Tati, du-te și ia, tati. Hai! Hai, gâscă! Vai, de ce se face? Lasă-mă că spălăm după aia. Facem pic din nisip după aia. Dar că sunt gheții de fric. Hai mă, hai, găină viață din aia. Hai, ia-o, Vale. Îți poate bag colț din ea. Lasă-l, a. A sărit la cap. Așa am obositat. Ha.